capitolul 2, că când Domnul a voit să răpească pe Ilie la cer, pornind pe drumul din Gilgal, Elisei și cu Ilie, cu multă însuflețire discută între ei. Tu trebuie să înțelegi, le însuțește, că Dumnezeu pe mine singur mă cheamă la Betel. Ai fost întotdeauna la orice pas cu mine, pe munte și în cetate m-ai însoțit oriunde ți-am spus, în ziua când te-am găsit de la plug. Ca altă misiune ți-e dată pe pământ. Mi-am aruncat mantaua pe umerii tăi goi, dar nu uita un lucru, tu trebuie să porți pășeanul ce profetul din sfaturi înțelepte, iar Elisei alături tăcut mereu, pășește, asculte Elisei, întorc-te în cetate, ți-am spus, că numai singur voi merge mai departe, nu sărui de mine, stăpânul meu iubit, ți-a spus că viu e Domnul Slavei și viu sufletul tău, că nici o clipă în viață El nu te părăsesc. Ascultă Elisei, întorce-te înapoi, dar nu uita că slujba îți cere fapte noi. Prorocii din cetatele ies cu toți înainte. Se apropie taină de Elisei și spune: tu știi că azi gândit va fi răpit la cer? Știu și mai mult decât atât, dar voi tăceți. Și acum Ilie iar lăsuiește: rămâi măcar aici, începe iar profetul. Văzut ai Ierihonul, văzut ai și Betelul, rămâi dar în cetate, că Domnul mă trimite să merg la Iordan. Și apoi de acolo, nu știu unde, am luat ca martor cerul, îi zise Elisei, că viu e Domnul Slavei și viu sufletul tău, că nici o clipă în viață eu nu te părăsesc. Tu m-ai chemat pe nume și acum tu mă trimiți. Nu ți-am slujit oriunde și nu te-am ascultat oricând. De ce în altă zi tot stării să te las? Tăcu apoi profetul și lasă capul jos și glăsuind șoaptă: rămâi mereu statornic, supus și credincios. În fața lor se întinde Iordanul zgomotos, cu ape învolburate, curgând pe vadă în jos, destul de late râului chim să trecem în not, iar pot pe el nu se găsește să treacă acum slujitorii, își face sul mantaua și numele cel sfânt lovește Iordanul ce două s-a deschis, pereții înalți de apă, stăteau cum sculptați. Și amândoi, Iordanul trecură ca și pe uscat, că nu e prima dată când apele a înțeles a cerului poruncă și glas Dumnezeu și Ilie se oprește și începe a glăsui: asculte, Elisei, aș vrea să-ți las o zeste din tot ce am, să alegi acum ce vrei să ceri, că mi-am sfârșit cărarea copilul meu iubit și azi, de lângă tine la cer voi fi răpit, dar acum înainte de plecare ai dreptul să alegi. Din tot ce plec, să-ți rămân acum să cer căsuța din Galaad, coliba din Carmel, Edaia din Sarepta sau stânca din Horeb. Ascultă, Elisei, dar nu uita că ce alegi tu azi, pe veți vei moșteni cu capul spre țărână, pășea privind cu teamă, dar ce să fac cu ele? N-aveam eu bogăție la tatăl meu acasă, la ce mi-ar folosi să mai am și o altă casă? Ar fi dorit să-i zică, dar nu îndrăznea să-i ceară veșmântul de proroc. Era pe atunci mantaua, eu nu aveam mantaua, era dar slujitor, dar își iubește slujba cu patimă și doar nu am curaj să cer mantaua, dar știi ce am să cer? De Duhul puterea și vine peste el, să-mi completeze lipsa când el va fi răpit, măsură îndublată din Duhul Său cel Sfânt. Hei, Elisee, te-ai gândit ce zeste să rămână înainte de eu voi fi răpit la cer? Da, aș vrea, te rog, să vină peste mine o putere dublă ce vine peste tine, să-mi completeze lipsa când tu vei fi răpit, măsură îndublată din Duhul tău cel Sfânt. Greu lucru cel, desigur frumoasă moștenire, să împlinească Domnul ce-ai cerut cu tine, dar nu uita, de tu mă vezi când eu voi fi răpit, să fii convins atunci că vei primi ce cer. Și nu sfârșise vorba. Și iată în car de foc și în cai și în date de spărțăvârtești de vânt și în flăcări se înalță în văzduh și în car de foc Ilie se înalță în sus. Mai sus, carul Ilie și călărimea lui. Și nu l-a mai văzut. Și-și prinde în grabă haină și o spintecă în două. Ilie, vreau mantaua și nu o simplă haină. Mantaua se coboră purtată ca de o mână, cu Duhul lui Ilie de 2 ore plină și o prinde în graba mare, cu mâinile amândouă îl zgudui mantaua, cu
puterea fermecată Iordanului stă în față și trebuie din nou să treacă. Acum este momentul. Credința să se încerce. Privește la Mantam, privește la Iordan și apă lovește, strigând înfiorat, Ilie e răpit, Mantam e la mine, dar unde ești acum Domnul stăpânului? Iordanul se deschide și îi face drum să treacă, că Dumnezeu slavei e viu și e de față. A fost răpit Ilie. Mantaua e la mine, că Dumnezeu e același și ieri, și azi, și în viață. Nu-i minunat tabloul? Nu-i scena parcă vie? Se apropie momentul, va fi răpit Ilie. Se apropie momentul și ceasul de răpire. Miresei s-a dat să îmbrace insubțire, dar nu-i destul atâta. Ascultă întregul plan. Betelul, Ierihonul și râul Iordan sunt puncte mari de bază, simbol de mărturie, sunt stări de pregătire înainte de răpire. Deci, iată, la răpire se cere documentul pe ce te-a pus în Betel. Desigur, Dumnezeu, tu ai primit arvuna și o zi de întâlnire. Sau ai văzut că Iacov, când cerul s-a deschis, se apropie în momentul, trezește-te și vezi. Biserica e chemată să treacă prin Betel, prin Ierihon, prin ceasul de încercare, să-și capete credința de plină și valoare. Credința cea mai mare a fost la Ierihon, că numai prin credință căzut au ziduri jos. De ce mai stai pe gând? Când vezi atâtea, frate, și Duhul Sfânt vorbește că ceasul e aproape străjerilor. Străjerii de pe ziduri și toți. Și știi și tu că ceasul e aproape și va veni Iisus. Ai fost chemat pe lume, fă-ți astăzi un control. Veșmântul de pe tine e ca mantaua lor? Te uită și vezi pildă pe Elisei de față. El nu s-a mulțumit să poarte doar o simplă haină. De-a lăsat Domnul și azi în adunare, ca în ziua Cincizecimii, belșug de revărsare și eu, și mulți ar cere să torne peste noi măsură îndublată. De atunci pe Elisei, că a fost găsit destoinic și am știut să ceară să vină Duhul Sfânt și dublu să-L îmbrace. Ascultă-ne, Părinte, ne dă credință vie și în ziua ce o să vină să fim răpiți cu toți la Tine. Amin? Amin. Amin.